Bună dimineața, dragii mei! Bine v-am regăsit pe canalul meu. Ne-am jucat, știți foarte bine că ne-am jucat un mini-joc pe Instagram, da? Întrebările acelea Q&A despre mine. Vreau să fiu sinceră cu voi. Eu am zis acolo că o să răspund la întrebări legate despre mine, pentru ca voi să mă puteți cunoaște. Eu am primit acolo niște întrebări legate de Ian, legate de voodoo, întrebări la care eu nu îmi permit să răspund. Unul la mână pentru că nu știu și de la mână pentru că nu este o întrebare despre mine. Am zis în felul următor: să nu fie așa ceva boring, la modul hai, eu citesc întrebările, după care răspund, mi se pare prea standard, ca să zic așa. Și atunci m-am gândit să fac în felul următor. La mine e un pic dimineață acum și m-am gândit să facem ceva de păpică, dar să fie un desert. Și între timp ce fac asta, o să vă răspund și la întrebările voastre. Haideți să vă spun ce am ales să facem astăzi. Este ceva dulce, ceva super ușor, ceva care eu știu să fac de mică. Mama mea m-a învățat, stăteam pe lângă ea când eram mai mică și acum știu și mi este foarte ușor să fac. Haideți să vă arăt. Fac niște clătite, bănuiesc că tuturor le plac clătitele, așa că am aici niște făină două. Aici avem lapte, avem toate esențele, rom, vanilie, migdale, o lămâie, zahăr, renumitul tel și aici un bol în care vom face noi clătitele. Am acolo tava pregătită, totul este... Să-i dăm unul, haideți să vă arăt cum sparg eu două. Luăm două uțe, le spargem, pac, și încă unul, pac. Apropo, trebuie să-mi fac și cafea pentru că n-am reușit astăzi să o beau. Bun! S-a făcut și cafea. Ador cafea, jur, este, nu știu, autora mea preferată. Am pus, să știți, esențe de rom, esențe de vanilie, lapte, paharul acela de lapte, am pus un praf de sare. Acum urmează să pun făină. Știu că, credeți-mă, dacă vă încerca cu lapte, o să vă placă de 1000 de ori mai mult decât cele cu apă sau apă minerală. Nu știu, n-am o rețetă standard, o să fac din ochi. La un pahar de lapte, cred că ar trebui, nu știu, 3-4 pinguri de făină. Am băgat aluatul la frigider, îl lăsăm circa 10 minute. În astea 10 minute aș vrea să vă povestesc așa un pic oarecum cum mi-a venit ideea asta de a mă apuca să fac vlog. Soțul meu, Florin Petru, inițial a fost ideea lui, însă consideră că nu se descurcă, că nu este pregătit pentru așa ceva și într-o zi oarecare am luat camera și am zis, bă, merită să încerc. Și am luat camera și am început să mă filmez. După, i-am arătat asta soțului meu și efectiv a înnebunit, nu la propriu, dar a înnebunit pentru că el vede în mine ceva ce trebuie să fie atunci când oarecum faci vlog. Bun, și atunci mi-a zis, Ali, haide, încearcă tu, uite, ești super, vorbești la cameră, ești super naturală, ești tu, de ce să nu încerci asta? Și la început a fost așa un pic cam sceptică, pentru că este destul de greu, consideram la început, să faci asta. Este și mai greu să postezi pe YouTube pentru prima oară, pentru că nu știi ce reacție va avea lumea, dacă ceea ce transmiți tu este destul de interesant pentru, nu știu, media de vârstă căreia se adresează acel conținut. Dar luni am scos primul vlog și vreau să spun că sunt foarte mega ultra fericită pentru ce se întâmplă acolo. Din ziua aia, absolut toți prietenii mei m-au încurajat să fac chestia asta. Prima întrebare: de cât timp ești cu Petru? Cu Petru sunt de aproape 4 ani. Au fost niște ani plini, rău de tot, în care am făcut multe, ne-am și distrat, am și realizat lucruri împreună, lucruri destul de importante, considerăm noi, le susținem unul pe altul în ceea ce facem. How old are you? Am 27 de ani, am făcut pe 21 mai și mă simt ca la 20. Da, cum ați devenit așa bun prieten cu Ian? L-am cunoscut pe Ian prin prisma lui Petru, pentru că îl tundeam. Apoi
încet ne-am cunoscut oarecum ca și persoane. Adică noi l-am cunoscut pe el ca persoană, da? Știm exact cum e Ian, persoana Ian, nu artistul Ian. Și mi-a plăcut foarte mult. E super caterincă, super de treabă, e ce trebuie. Suntem alături de el, el este alături de noi. Ne-am dovedit chestia asta și suntem foarte fericiți de prietenia pe care o avem cu Ian. Mai am aici ce-ți face să faci în timpul liber. Băi, în timpul liber, de când mă știu eu, sunt o fire foarte energică. Acum tot mai sunt așa cât de cât temperată, dar de obicei sunt foarte energică. Și în timpul liber îmi place să fac, nu știu, absolut orice fel de activitate. Mers cu rolele, nu știu. Am destul de multe chestii pe care le fac în timpul liber. Îmi place să stăm de obicei în aer liber. Când avem timp liber, ne place să-l petrecem în aer liber. Uite aici o întrebare. Cum de reușești să ai mereu un vibe așa energic? Wow, nu știu, am auzit chestia asta de la mai multe persoane. Ideea este că așa sunt eu. Ăsta este vibe-ul meu. Nu sunt o fire dușmănoasă. Supărăcioasă, da, mai sunt, că sunt fată, dar îmi trece repede, foarte repede și sunt o fire super deschisă și super directă. Ce mașină conduci? Conduc un CLS din 2011. Are o culoare extraordinară, un vișiniu așa. O iubesc, o ador, este, nu știu, cel mai de preț lucru pe care îl posed. Are un motor de 3265 de cai. E mai mult ca perfect pentru o fată și mai ales în București, unde, nu prea ai unde. Haideți să am răspuns la câteva întrebări, să vedem ce face aluatul nostru de clătite. Wow! Este minunat! Haideți să vă arăt un pic cum arată. Ia uitați! Cam așa trebuie să arate. Bun. Trebuie așa pic. Prin asta mică. O să ne arăți o zi din viața lui Thor, iubesc buldogii. Băi, și eu iubesc rău de tot. Sunt preferații mei, n-am cum, câinele meu este buldog. Poate cândva o să vă arăt și o zi din viața lui Thor, pentru că și el, ca și noi, are destul de multe activități, ca să zic așa. Cred că deja mi s-a ucis sigărița. Trebuie să punem un pic de ulei și perfect. Tindem așa pe tigaie. Wow! Ce tare! Că și frumos arată! Să scoatem niște farfurii mai drăgălașe. Asta nu mă simt în stare încă, să fac scheme, știi, dar o să vă fac. Mai am aici o întrebare, cum aș vedea eu peste 10 ani? Băi, m-aș vedea într-o casă, pe pământ, împreună cu Petcu, de 2 copii, o fetiță și un băiat, pentru că el vrea fetiță și eu vreau băiat și atunci să facem 2 oarecum, să mă mulțumesc și eu, să se mulțumească și el. Vreau să am mulți abonați peste 10 ani, dar pentru asta am nevoie de voi și voi știți ce trebuie să faceți. Like, subscribe. Apropo de chestia asta, încă ceva. Dacă aveți idei de vlog-uri pe care eu să le fac, vă rog frumos să-mi scrieți în comentarii. Promit că vă luăm în considerare absolut orice comentariu, orice idee de vlog și m-ați ajutat în primul rând pe mine. A venit momentul în care o să vă arăt cum fac eu cu clătitele. Super, super. Clătita este aici, da? Facem așa. Wow! E pe partea cealaltă, eu v-am zis că știu, jur că știu cu clătitele bine rău de tot. Am ajuns și la finalul vlogului, astea sunt clătitele mele. O să le mâncăm după ce mâncăm mâncare, bineînțeles. O să vă spun pe stories cât de bune sunt ele, da? Mă rog să intrați acolo. Vă mulțumesc mult de tot că ați fost aici cu mine și că m-ați făcut timp. Iar acum nu rămâne decât să dați like, subscribe, share, vă pup. În comentarii, nu uitați, dacă aveți vreo idee de vlog pe care ați vrea ca eu să fac, lăsați-mi un comentariu, vă pup. Mă duc la clătite. Am prins pe cineva care atentat la clătitele mele, haideți să vă arăt și vă uitați pe Petcu aici care atentează la clătitele mele. De ce atentezi la clătitele mele? Te poftă? Faci frumos, nu? 2?